proiect SMARTiCITY și jumptosmart.ro. Artificial intelligence is changing everything. You probably are not aware about how much of your life is now controlled by predictive algorithms that are trying to optimize for your behavior. Bună dimineața și bine ați venit la SMARTiCITY, pastila cu soluții smart pentru orașe și comunități. Ați intrat de dimineață pe contul dumneavoastră de social media pentru a vă saluta prietenii, iar acum sunteți cumva în fața calculatorului și folosiți un motor de căutare pe internet? Până la birou v-a ghidat o aplicație de navigație GPS? Desigur, știți că în spatele acestora stă inteligența artificială, care are deja un impact foarte mare asupra noastră, influențându-ne deciziile și stilul de viață în fiecare zi. Probably are not aware about how much of your life is now controlled by predictive algorithms that are trying to optimize for your behavior. Ce este de fapt inteligența artificială? Definițiile spun că este capacitatea unei mașini de a imita funcțiile umane, cum ar fi raționamentul, învățarea, planificarea și creativitatea. Mașinile inteligente artificiale își pot aminti tipare de comportament, iar pe baza datelor le prelucrează și reacționează luând decizii. Orașele sunt printre beneficiarii inteligenței artificiale. Dacă știm care sunt nevoile reale ale locuitorilor, atunci aceste sisteme inteligente pot acționa pentru a le îmbunătăți condițiile urbane, cum ar fi, de exemplu, traficul și transportul urban. For instance, that bus over there. If that bus breaks down right now, it's really inconvenient. It's going to stop up traffic. It's going to cause a lot of inconvenience for a lot of people on the bus. It's going to mess up the entire bus line for the day probably, and it's going to take a crew to come out and fix it. Now, if you knew which buses were going to break down that day, then you could keep them in the bus barn and you could fix them without putting them out to some place where it's going to cause problems. And that's what artificial intelligence does. Artificial intelligence this is an application called predictive maintenance, and it tells you which buses, in this instance, are most likely to break down. So therefore you can service them someplace where it's not going to cause a problem. Nu ne-am fi gândit în urmă cu câțiva ani la o astfel de soluție, dar iată, ea funcționează. Avantajele și beneficiile inteligenței artificiale sunt multe, de la servicii medicale mai bune, la autovehicule și la alte sisteme de transport mai sigure, până la apariția unor noi profesii. Asta ca să enumerăm doar câteva. În medicină, de exemplu, îi poate ajuta pe doctor să pună mai ușor un diagnostic, dar îi ajută și în alte situații. In one example that we use, we had kidney patients. Historically, many of them had to return to the hospital within 30 days after being released, and so this is really bad because it's that's not a good health outcome. It's expensive, and so nobody wants to return to the hospital within 30 days. So what we did was we put together an algorithm on this historical 10,000 patient population, and we were able to predict which patients would return within 30 days. So using that, you can looking forward, you can predict which patients in your current population are going to return within 30 days, and then you can treat them differently. De asemenea, inteligența artificială a fost utilizată la colectarea datelor pentru a urmări răspândirea bolii în perioada pandemiei de COVID-19. The company that I used to work for did a lot of work on the COVID vaccines, and we actually built the most accurate predictive model of the spread of the coronavirus. And so we predicted 15 cities that would have an outbreak in the next 6 weeks, and we got 12 of them right. The second part is who are the people that are going to get sick? For instance, you and I probably are not good candidates for the vaccine trial because we're sitting in our office all day on Zoom calls. We were able to predict the people that were most likely to get the disease based on their patterns of life. And so we estimate that by doing that, we shaved about 8 weeks off the clinical trials. Oh. That's amazing. Yeah, it was a great thing to be a part of. Cine știe, poate curând vom folosi un roboțel care să vă spună că ne revedem vineri la o nouă pastilă SMARTiCITY. Un proiect SMARTiCITY și jumptosmart.ro.